Am revenit, așa cum promiteam mai devreme, aici și pe terenul de fotbal, să-i spunem, improvizat, însă nu va fi un joc normal, așa cum erați învățați, domnilor, ci va fi un joc de fotbal darts. Primul care a participat la acest joc a fost antrenor în acest moment la Metalul Globus, fostul portar Bogdan Vitilă, 25 de puncte. Vă urez succes, sper că îl veți depăși. Pentru promovare. Da, corect, este în Liga a doua echipa dânsului în acest moment. Domnilor, vă invit, regulile sunt simple, 3 lovituri, cât mai multe puncte acumulate. Vă urez succes. Care dintre dumneavoastră are curaj să înceapă? Ei m-au desemnat pe mine, că cel mai în vârstă, ca să scape de mine. Îi dăm. Am înțeles, ca să vadă, să vă vadă tactica. Stai puțin. Se repetă, ținând cont de faptul că nu s-a lipit mingea, era o lovitură bună, să știți, că ați ajuns la triplă. Cu șpițul, altfel. E urât cu șpițul. Încă o dată, pentru că se lipește poate mingea. 19 puncte în acest moment. Să spunem... 37. 37 de puncte pentru dumneavoastră. Oh, 37 și cu 36, pentru că este o triplă în acest moment. Giolgău, felicitări! Sunt pe primul loc! În acest moment, lider detașat sunteți, domnule Giolgău. O să vă pun, ca să vadă și contracandidații noastre, să aibă presiunea rezultatului, cum se spune. Da, urmează domnul Belodedici. Eu am fost fundaș, nu știu dacă o să... Succes! Am prins aia tripla. Am belost. Dă loc cu stângul, nu? Nu, dă cu dreptul, că vrea să vă bat. Am lasă una cu dreptul și vă dau și cu... Gata, să fluieră arbitru. Da? Gata? Gata? Cât mai bine. Succes! Ia! 11. Nu iau mingea, ca să vedeți puntajul la final. Vreau să dau a doua 11 și cum o dau? Păi o dai acolo unde la alb. La triplă, e cel mai bine. La triplă. La triplă. Cum a dat domnul Giolgău. 11, tot 11. 22. Rămâi la ai două echipe de 22. Fii atent acum. 16. 22 și cu 16, 38, nu? 38 de puncte pentru domnul Belodedici, locul 2 în acest moment în topul. Poftim. Lasă să spun eu mingea. Nostru. Nu. Lasă. Nu? Nu mai spus una de triplă de 3. E pe roșu, deci aveți 9 puncte. Triplă de 5. Cu 5. 14 puncte. Aoleu, acum trebuie să fiți mai atenți. 9 și cu 17, da? Nu e altceva. 26 de puncte la limită, l-ați trecut pe domnul. Pe domnul. În centru a dat. Era în centru. În centru s-a lipit? Da. Nu facem partii priuri aici. Cum să fie un portar înaintea noastră? Cum să fie un portar înaintea noastră? Da, sunt aici. Următorul pe care îl vom invita și sperăm, aveți concurs cu domnul Vlădui, a spus. Veți încerca să fiți mai bine. E de stângaci. Domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru participarea în emisiune, dar și pentru jocul nostru. În acest moment așa arată clasamentul la fotbal darts după cea de-a doua ediție. Domnul Giolgău conduce detașat cu 73 de puncte. Vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost alături de noi și vă invităm și săptămâna viitoare să ne urmăriți la o nouă emisiune FRF Raport de Joc aici pe Facebook-ul Federației Române de Fotbal, dar și pe canalul de YouTube al FRF TV.